Băi, fraților, eu acum aud. Am zis să-mi pun, să mă uit acum să le editez clipul. Mă uit înainte la el. Și, băi, frate, ce vezi? Se aude numai al meu. La primul al meu se aude. Ce? Bă, dar cum pana mea? Ok, deci să nu vă speriați dacă nu se aude ceva. O să-mi iau eu căști, ceva. Și din astea căști, microfon. Un birou, o camera mea. Aș vrea eu, bă, prea multe. N-am noroc cu mami. Zice, hai, du-te și tu la comunitate, când era Crăciun, acum anul ăsta. Da, de ce? Numai ce mai luat banii de ziua mea, îi vrei și pe ea? Nu, normal că îi vrea. Bun, deci să nu vă speriați dacă auziți ceva. Bun, gata.